Salut, micuțule călător al viselor! Eu sunt Ioana și sunt aici ca să te conduc într-o călătorie magică. O călătorie care te ajută să te simți liniștit, în siguranță și pregătit pentru somn. Înainte de a începe, vreau să spun ceva foarte important. Ești minunat, ești iubit și meriți să ai cele mai frumoase vise. Acum este timpul să te așezi confortabil în pat, să închizi ochii și să te pregătești pentru o călătorie magică. O aventură care te va ajuta să-ți relaxezi corpul și mintea. Inspiră adânc și expiră ușor. Simte cum patul te îmbrățișează și cum fiecare parte a corpului tău se relaxează din ce în ce mai mult. Acum, imaginează-ți că deasupra ta, pe cerul nopții, strălucește o stea specială. Este steaua ta magică. Această stea îți trimite o lumină blândă și caldă, doar pentru tine. Steaua ta începe să coboare încet, încet, până ajunge aproape de tine. Trimite raze aurii care ating ușor fruntea ta și simți cum mintea ta se relaxează. Orice gând care mai zboară prin mintea ta poate pluti mai departe, ca un nor pe cer. Steaua își continuă călătoria și îți trimite lumina deasupra ochilor tăi. Acum sunt grei și se relaxează. Nu trebuie să mai privești nimic, doar să te odihnești. Apoi lumina coboară spre obrajii tăi, spre gura ta și simți cum zâmbești ușor. Ești în siguranță. Totul este bine. Steaua atinge acum umerii tăi și îi simți moi, relaxați, apoi brațele și mâinile tale. Acum sunt ușoare ca niște pene magice. Steaua coboară spre pieptul tău și ajunge la inimioara ta. Îi șoptește blând. Ești minunat. Ești iubit. Ești exact așa cum trebuie să fii. Simți cum inima ta bate liniștită, fericită. Apoi, lumina magică îmbrățișează tot corpul tău. Burtica, spatele, picioarele și până la degetele de la picioare. Întregul tău corp este scăldat într-o lumină caldă, magică. O lumină care te protejează și îți spune că poți dormi liniștit. În timp ce steaua ta plutește deasupra ta, îți șoptește câteva cuvinte magice. Ești curajos, ești iubit, ești exact așa cum trebuie să fii. Mâine vei avea o zi minunată, plină de bucurie. Steaua ta începe acum să urce înapoi spre cer, dar nu pleacă niciodată cu adevărat. Va fi mereu acolo, strălucind pentru tine. Acum este timpul să adormi ușor, liniștit, visând la aventuri frumoase. Noapte bună, somn ușor, micuț visător.